Haide mă, zi-l tu acum, ca să ai și tu un punct, că altfel nu o să ai. Păi stai că le-ai început toate. Deci am dat drumul, haide să ne uităm. Hai. Deci Lucea, Fără Oradea, Foresta Suceava, Hermannstadt, Poli Timișoara, Dacogetica, Dunărea, Călăraș, Sepsi, bine, Sepsi, Began, Botoșan și Dinamo. Began. Răzvan Began. Eu Și de aici, deci din prima? și de aici știu din prima. eu atâtea echipe, Da, e ok. o, da, eu n-am văzut în viața mea. Moura e asta. 100%. Marcelos. Moura. Frate, dar lasă-ne să ne gândim și noi. Știu ce vrei să zici. Moura, e Moura, Zile Moura. tu pe toate. Bine mă, nu mai zic. Ai, mam. Iulian Roșu. Da, că pe ce se merge. Nu, frate, zi mai puțin, băi. Ce faci, băi? Băi. Să o dată pe, nu? Petrol. Hanca. Hanca? Hanca e ce, mă? Stai să punem. Da, că a fost Cracovia, Craiova. Stai mă, nu mai Stai mă, nu mai da te uiți tu. dinainte. Dragoș Grigore. Am zare cel mai slab joc. Băi, deci bonjour. E Tifac. Ăsta de-a venit, Ăsta e nu știu Lucas. cum îl cheamă. Nu, ăsta de-a venit. Ăsta de cum îl cheamă? Nu știu. Păi zic cum? Abia așteptăm să vină cu noi aici, să ne vedem cu el. Paul Anton. Da, bun. Bravo, băi, bravo. Te pup, Paulic. Nedelcear. Nedelcear. Nistor. Samară. Stanciu. Am jucat cu el, da. Băi, Antonio. Patriche. Cu sportul, cu Păi stai, mă. S-a lăsat. La flacăra, nu e! Unde ești că te la flacăra, mă, e? Stai, mă, Flacăra Morin, stați, mă, puțin. Nea Iulică? Nu pot să Da, mă, că că a jucat la Flacăra Moreni. Bă, dar n-a spus echipele în ordine. Ba da, că Ba asta, da. el a fost la flacăra. Păi da, și n-a fost ultima la Dinamo? Nu, prima, gen după flacăra Morin a plecat la Dinamo. După aia a plecat la Petrolul. Nu știu după. Uite, a jucat la Petrolul și la Sportul. Da, eu nu știu de echipele astea. Stai așa. Konia Spor, Dinamo, Ludogoreț. Mogi. Bine, mă, vorbesc degeaba. Dar e străin? Eu nu știu echipa asta, băi, frate. Orda Basi, Konia Spor. Băi, nu, Semn că a jucat la Dinamo. Malangu. Stai puțin, de unde ai scos A tu? dat golul ăla cu steaua cu dreptul acolo la colțul lung, ești prost, era pe dar Nu e stadion. Malangu. Da, mă, Malangu. Salah. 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 Cine pune tine? Păi vezi Fiorentina. Dar cine pune și internațional? Da, mă, frate, pune orice. Alex Garcia ăla. Bine. Alex Garcia? Bine. Craiova, Dinamo. Progresul. Nu știu asta. Ovidiu Burcă. Băi, uită-te la el! Uită-te la el! Dar nu, că asta s-o puneți! Sincer? O să înțelegeți. Deci, aici, de unde știi tu? Vreau să știu de unde ți-a plecat... Ok, stai liniștit. Dinamo, Cluj, Progresul, Rocar, Asta e de la bătrân rău, a jucat... FC Argeș, Victoria Pâlge, noi, Brașov. S-a lăsat la Brașov? E bătrân, nu? E bătrân rău, dacă s-a lăsat la Brașov. Serios? E bătrân rău? Păi nu, să știu, gen. Mă bag aici că nu știu. Pare? E din perioada noastră, adică l-am prins La noi? noastră pe 12 ani. Vorba vine. Băi, cine este, mă? Uite câte echipe are în CV, e imposibil. Are mai multe ca Neluț. Stai, mă! Sebi Moga, cine? Dacă habar n-am. Nu știu pe ăsta. Vice, Dolha. Vice. Caparco? N-are. Cine? Păi n-are Dinamo în CV Caparco. Nu stai, mă, puțin, cine este? Bine, n-a jucat la 3 echipe, dar... A fost portar. Ia, stai că... Ăsta, mă, Da, mă! bă, cum îl cheamă, mă? Nu-l știu, mă, pe ăsta. Băi, am numele lui pe limbă, mă jur. E, mă. A fost antrenor aici? E acum. Acum?
Mădălin. Sorin Colcean? Nu frate, jucă fotbal. Păi, A fost singur portar, era- mă, a fost era portar, mă, singur. nu știi, mă, că la Eu nu știu că juca fotbal. fotbal. E singurul care mai era român, dar putea să joace la Dinamo, că ne-am jucat mai Când devreme. jucau ei fotbal, la Eu să nu știi că știu, nu știi că era la portar. Eu nu știam, eu nu știam. A fost la Cluj și la Argeș. Patriche. A jucat la Fumas, mă? Da. Vai, mă. Cine s-a lăsat la Bufteam? Rocar, Dinamo, Samsun Spor, Gazian Spor, Ankara, Bursa Spor, Asia Târgu Mureș. Care e, pre vremea asta, gen sunt mai bătrân, 100%, ca să știi. Deci ăsta cred că e... La ce se Buftea s-a lăsat? Cum era la Chilios de la Târgu Mureș, mă, că nu mai țin minte cum îl cheamă, dar nu cred că e ăla. Nu, e bă, Gabi Mureșan, mă. Băi, să te lași la Buftea. Ceva, că ne e foarte greu ăsta. Buleică. Buleică. E ok. Gata. Asta a fost? Buleică, am zis. Buleica!